Vă salut! Astăzi vom intra într-o casă părăsită să vedem ce am putea găsi prin ea. Oh, este... Oh, ce e aici? Este plin de bălării. Aceasta este poarta. Aproape se dărâmă casa asta. Are și ceva în poștă. Facturi. E plin de facturi aici. Ia să vedem ce... Asta e casa. Trebuie să avem grijă la urzici pe aici. Așa. Ia. Doamne, ce e aici? Vai de mine. Este dezastru. Ia să intrăm aici în asta. Nu, dar nici nu putem intra. Atâtea. Ia, ce e aici? Niște țăruși. Sau balamale, ce o să fie astea? Ia. Un cui vechi. Interesant. Și aici. Doamne, ce e aici? Mai are și lustra, mă. Asta ce e? Un cufăr ceva, ce-o fi aici? Aoleu. Bă, da, beau multă bere ăștia, mă. Ia uite, tu cine ești, mă? Cum te cheamă? David. Ce ai găsit acolo? Ți-ai găsit un Adidas? Un pac. Uite, un cufăr aici, sau ce e asta, mă? Aoleu, trebuia să ne luăm o mască. Doamne, ce păianjeni pe aici. E Am găsit și haina. pânză de păianjeni. Am găsit și haina. Oh, super. Și aici? Goală, probabil că e luată de lemne ceva. Uite și un aragaz. Poate mai are o prăjitură în cuptor. Dacă ziceam că avem nevoie de lanternă. Dacă vrei aragaz, dacă vrei prăjitură, Ziceam. aici. Ziceam noi că avem nevoie de lanternă. Ia. Celălalt papuc. Plin de papuci pe aici. Ziar. Ce număr avea oare la papuci? Ziar vechi. Ce număr avea la papuci? Ziar vechi. Papuci de firmă, mă, nu de aia, orice. Mame, a fost de copii, lor, lui, curești. Ia, să vedem ce e pe aici. Un... Ce era asta? Denumirea materialelor, ce a fi asta? Ce era asta? Ce ai găsit, un arc? N-ar de la ceva. Ia, ca Sanovita, aceasta, mă. Niște margarină, niște margarină. Ia, Mioara Roman. Ia că. Politica de weekend. Acum avem și cu
ce să facem focul. Ia uite o răzătoare. Ai găsit chibrite? Da. Mhm. Și pe aici ce mai uite un lacăt. Mhm. Iată ce e asta, o mistrie de lemn sau ce este. Oh, iată un portofel, mă. O jucărie stricată. Ia să vedem, găsim ceva în portofelul ăsta. Ia țin un pic asta aici să vedem. Dacă găsim ceva în portofel. Niște bănuți. Și o poză cu o gagică. Deci probabil că este un portofel de bărbat. Și cu calendar. Da. Ia să vedem mai departe ce mai găsim. O sticlă de Napoleon. De face spart. Da, aici probabil că a fost o bucătărie, un pahar de țuică. Cred că am scos. Ce faci, mai ai stricat clanța la ușă, mă? Hai să trecem mai departe. Aolă, trebuie să avem grijă pe unde călcăm. Oh, am călcat în străchini. Ia să vedem. Hai să vedem și dincolo ce găsim. Dacă nu vreți să vedeți cât de mare e iarba aici, e... E super mare iarbă aici. Aici e la fel, multă mizerie. E că, uite. Uite, ia-ți papucul, David. Ia-ți papucul de aici. Da, multă mizerie. A doua lanternă și celălalt papuc. Da, prinde lanterne. Aici lustra nu mai are. Uite ce zugrăveală frumoasă. Și ce ferestre. Șucare. Am închis ferestra. Cu boltă. Nu știu dacă vedeți voi. Dar e făcută boltă frumos. Cum era pe timpuri. Ce găsim, mă? Cuponul de pensie. Da, am găsit un cupon de pensie. Iată și aici ce zugrăveală. Aoleu, poate ne cade tavanul în cap. Acolo ce-o fi aici? Aici e un ghem de ață. Deci nu știu dacă să intru aici sau nu. Aici e un ghem de ață. Nu. Era harnică femeia care l-a locuit în casa asta. Croșeta. Asta este o sobă de teracotă. Uite ce tavan frumos, ce grinzi. Îmi place tavanul ăsta cum arată. Cred că a fost frumos. Și cu lustra asta. Și cu obloane. Și aici nu se deschide, ba da, se deschide. Bă, poate fi ascuns o comoară în soba asta aici. Se deschide?
Astea sunt ruginite, mamă. Dar trebuie să avem un pic grijă, David, să ai grijă ca să nu, pe unde calci, să nu te duci cu totul în beci, că uite ce podea urâtă e aici. Asta, stățeam că vedeau. Se cam mișcă podeaua aici. Nu știu dacă... Las-o acolo. Nu știu dacă să intrăm în beci. Ce e asta, mă? Instrucțiuni, întrebuițare. Instrucțiuni. Întrebuițări în măște. Am găsit bănuț. Model 1935. Am găsit un Antigaz, mamă. Ia, Am găsit un bănuț. ce bănuț e ăsta? L-am găsit pe jos. Vreau să iau ăsta. Asta e 25 de bani. Vreau să iau ăsta și am găsit bănuțul. Ai găsit bănuț acolo? Da, Ești tare. am găsit ăsta. Da, uite asta, mă, deci întrebuințare mască de gaze, mă. Deci au avut mască de gaze. Buletin de calitate. Cartuș filtrant, cutia metalică în care se păstrează masca. Da, interesant asta. Ce buletin de calitate? Ia să văd. Aici este buletin de calitate. Întreprindere mecanică. Județul Gorj. Da. Ia, și asta ce e? Asta, mă, o veveriță, Doamne. Ei. Aoleu. O veveriță împăiată. Nu. Iai, ce urâtă e. Aoleu. Doamne. S-a mișcat asta, era să cad. Oare să mergem și în beci? David, ai lanternă? Da, am lanternă. Hai să încercăm, dar e cam abrupt aici. Ia,